Găsindu-mă cu ajutorul Domnului la Viena din nou, mă salut în numele Domnului pe toți și doresc ca Domnul să fie și să rămână cu noi și în noi. Amin. Am venit a cincea în aceasta, auzind că fratele Moise pleacă și având câteva amintiri foarte frumoase, împreună am vrut să fiu și eu împreună cu dumneavoastră. Și doresc din toată inima ca Domnul să-L binecuvinteze și Domnul să vegheze asupra Lui și asupra noastră când ne vom pierde din vedere unul pe altul. Aș dori să-L laud pe Domnul cu o cântare care spune despre păstorul nostru cel bun și drag și aș dori ca oriunde vor păși pașii fratelui și al nostru tuturor să ne facem datoria față de Domnul în calitatea în care ne-a pus Dumnezeu și Dumnezeu să ne ajute să lucrăm bine în via Domnului toți. Amin. Cine poate înțelege ce înseamnă un păstor? Pe pășunile întinse pentru viața oilor, pentru hrana căutată zilnic fără de încetare, pentru apele curate, pentru tainice izvoare. Cine poate înțelege ce înseamnă un păstor? Jos în vieții, sus pe culmea munților, pe coline și-n vâlcele, prin păduri și luminișuri, când atâtea guri așteaptă prada de după tufișuri. Cine poate înțelege ce înseamnă un păstor? Pentru zilele noroase, pentru vremea ploilor, pentru arășița cea mare, pe pășunile întinse, când sub seceta din lume par câmpiile aprinse. Cine poate să înțeleagă ce înseamnă un păstor? Pentru oi, pentru oițe, pentru vremea mieilor, pentru cele ostenite, gata să rămână în urmă. Cine poate înțelege ce e un păstor în turmă? Cine poate, cine oare, viața pentru oi să-și pună? Când în jur pândesc tâlharii pe păstor ca să-l răpună, când înainte urlă lupii, când în spate un leu răgnește, Doamne, cine, oare cine, oile le mai păzește? Iar un glas vios și dulce spintecă încet tăcerea. Eu mi-am împletit pe cale bucuria și durerea. Eu voi sta înaintea turmei, eu voi fi păstorul care
viața pentru oi mei bune, îngrijind de fiecare. Doamne, fă-ne să înțelegem că-ți suntem turmă pe cale și că ne-ai trimis în lume Fiul cerurilor tale. Ne-ai vorbit cu gingășie, ne-ai vorbit cu îndurare, pe Iisus l-avem în lume, un păstor și bun și mare.